Deci testăm aici un sistem de control al unui cuptor cu două trepte, un encoder. Treapta, aici am 10 secunde, hai să o lăsăm întâi cu 10 secunde. Și lăsăm numere. Ne anunță. Și ne anunță că s-a terminat. Bun, și a revenit la treapta care e, poți să setezi după aia altă mâncare. Treapta întâia. Deci timpii pot să facă la aproape o oră, din 10 în 10 secunde. Și pe numere. Zicem că nu-mi convine, adică îmi dau seama că am greșit timpii. Eroare și a oprit rezistența, deci ce mai are el acolo. Și am mai încercat o dată. Deci rămâne pe treapta întâi, care era ultima 20 de secunde, să zicem, am dat seama că trebuia să pun 30. Și îl numără. Bine, asta se poate pune pe un Amiga 8, pe un Arduino sau nu. Începe să bipe. Și așteaptă să lucreze iar. Vedeți? Poate pune iar treapta, schimbăm treapta. Punem 10 secunde.